Hai, Vasile. Gata. Pavele, pentru tine asta. Pavele, pentru cine este? Da, și pula doamnei. Să vedem unde sta Vasile. Pavele, pentru cine? Bagă-mă acolo, Vasile. Ia seama să scoatem. Să mă Numai dacă te lași acolo la cărămizile alea. Acum vreau să mă lua, dar nu știu cum. E prea mare. Hai. Vezi să n-aluneci în apă, să stai ascățit. La urmă să mai dăm și de alte belele. Oi, dar ține, mă, că ești talentul ei. Cu jocul, cu jocul, cu jocul, cu tata. Să nu scape bucate. Nu, mă, nu vreau să-l scape. Dacă eram singur, da. Îl lăsam să scape. Ciuciuntele! Lasă-și facă dansul prima dată. Ce vrei să-i facă? N-am ce Lasă să-i să-și facă dansul, da. O botește, mă, de unde e minciogul, mă? Păi dacă l-ai lăsat acasă, Ia-l dracu să fii de minciog. îl ții acasă, minciogul, iată-l-ai. Ia uite, lângă mine, hai. Hai. Ia, vezi, singur vine aici. El că dacă îl schepi, nu mai prinzi altul astăzi. El. Bagă-i degetul în gură prima dată să-ți trăiască ție, Așa. să-ți facă urechile. Ia mâna după fir cu două mâini. Nu-l mai lăsa. Ai, Dragomeș! Da, bule, câte... mă roghesc. Mamă, ce gros. Nează aici pe șeful, băi! Stai mă puțin, ce l-a scos? Eu sunt șeful! Nu, ce l-a scos? Ia uite-mă, ia uite-mă! Eu l-am scos. Mamă, să-mi bag pula dacă n-are 15 kg. N-are, Bă, tu vezi ce gros e? Băi, uite bă, și să prinde peștile, mă. Am obosit mai tare ca mine! Mamă, ce fain e, mă. Nu știu cine e. Marian. Nu-i Marian, da? Ba da, BMW-ul. Nu? E frumos rău. Ăla e, Marian. Ui! Trebuie să nu-l schepi, am hai mai că te greu. Bă, ia și mie telefonul de acolo. Unica asta e captură cea mai... Nu e acolo, pe ăla, pe... Mă, să-mi bag pula de-a cât e, mă. Da? Băi, ești nebun.